Dacă fotbalul și-ar schimba numele, ar trebui să-i spunem Messi sau Maradona? Pentru că gimnastica sigur s-ar numi Comăneci sau Nadia. Sportul din care România și-a făcut brand de țară aduce medalii noi la campionatele europene de gimnastică artistică în direct de la Moscova. Între 19 și 21 aprilie, la TVR1 și TVR HD.